scurt, am să vă spun că în aceste momente de cercetare din botez mi-am adus aminte de momentele în care eu am fost în această situație și am făcut botezul. Și doresc să împărtășesc aceste gânduri și deosebit celor care se vor boteza mâine. M-a apăsat așa o istorie a păcatelor mele dinainte de botez și eram foarte bucuros și nerăbdător ca în apa botezului să rămână toată istoria aceasta tristă. Și eram convins că atunci când voi ieși din apă, am să fiu alt om, păcatul nu va mai avea puterea asupra mea și voi duce o viață desăvârșită, din desăvârșire în desăvârșire, până la venirea Domnului. Credeți că s-a întâmplat așa? Așa ne-am dorit. Eram sincer căutător și rugam pe Dumnezeu să se întâmple așa. Numai că o mare dezamăgire s-a întâmplat când am greșit din nou după botez. Acum o mare frământare m-a apăsat. Ce va urma? Va fi nevoie de un alt botez? Sau când și cum voi fi eu curățit de aceste păcate, de aceste greșeli? Și nu știam care este soluția. Aș vrea să încurajez pe cei care se vor boteza. Să nu cadă în deznădejde. Biblia se referă la această situație. Cel neprihănit cade și se ridică. Nu odată, poate de multe ori. Dar atunci care este diferența între un om botezat și unul nebotezat? Este aceea că el știe cine este și ce are. La contractul botezului, la această căsătorie care se face cu Dumnezeu, știi că numai ești tu. Știi că Hristos este în tine și a adus o viață nouă. Această conștiență, reînnoită în fiecare zi, din nou și din nou, dacă e nevoie, la fiecare contact cu ispita, vă va întări să faceți față. Nu mai sunteți voi cei atacați de Satan, ci este Dumnezeul cel atotputernic care vă va conferi putere, siguranță, speranță, credință, dragoste și tot ceea ce aveți nevoie. Să știți că sunteți alți oameni. Puteți să vă dați nume noi. Eu așa aș reține data botezului cu mai multă putere și exactitate decât data nașterii mele. Ce? Eu sunt... M-a născut mama noaptea la maternitate. Ce e important asta? Dar data când m-am căsătorit cu Dumnezeu și am început o nouă viață, este mult mai importantă pentru mine. Și încurajez pe tineri să sublinieze această dată. Și poate că pe Facebook vor schimba datele lor, data botezului, pentru ca să se vadă că este o nouă viață, o altă persoană, o nouă identitate, că o să-și dea și un alt nume. Amin, așa să fie.